Oameni buni, m-am gândit să vă dau 5 sfaturi utile pe Minecraft și o să începem cu: când găsești o piramidă, mereu să spargi în mijloc, deoarece o să pici într-o apă. Mamă, diamante, let's go! Imediat cum ajungi în end, îți pui patul și te culci și așa o să te trezești într-o lume plină de diamante. Holy, câte diamante sunt aici! Dacă ai un târnăcop de diamant și te afli cumva pe lângă un lac de lavă, ei bine, dacă îl vei arunca, acesta se va transforma într-un pickaxe de netherite. Eu trebuie cum ieși din lavă. Acum cum îl iau? Hop! Nu, măcar am pickaxe de netherite acum. Dacă cumva te joci hardcore, ei bine, dacă găsești dovleți și pui enchanting-ul de Curse of Binding pe un dovleac și o să ți-l pui pe cap, tu vei avea Night Vision infinit. Dacă ești în Nether și ai papuci de netherite, ei bine, tu vei fi imun la lavă. Deci după cum vedeți, sunt pe survival și dacă mă duc acum în level, sunt imun la lavă. Mamă, cât de tare e chestia asta. Dacă mai vrei sfaturi de genul, nu uitați să apăsați acolo pe butonul de like și de subscribe și noi ne vedem data viitoare.